Salut! Sunt vocea care te anunță că marțea, chiar dacă plouă afară, nu mai este ghinion. Cel puțin pentru noi, ghinionul a dispărut și nici n-a fost niciodată, pentru că chiar dacă ar fi fost marți 13, să știi că pentru noi ziua de 13 este foarte încărcată cu energie pozitivă. De exemplu, pe 13 octombrie 2005 a luat ființă Velmar Dreams. Cu numărul 13 jucam fotbal. 313, fetița mea cea mare a avut la mână când s-a născut. Pe data de 13 noiembrie este născut tatăl meu. Deci, de ce ar fi 13 o zi cu ghinion pentru cineva? Eu zic că ziua de 13, chiar dacă astăzi este 16 și am adus-o în discuție, vă spun că este cu noroc. Am adus-o în discuție pentru că este marți și de regulă se spune că marțea sunt cele 3 ceasuri rele. Eu vă spun că pentru mine personal, marțea aduce 3 ceasuri bune. Și unul dintre gongurile ceasului care a bătut a fost de la Poșta Română, care mi-a adus un plic imens, nu e chiar imens, dar ce conține este foarte important. Pentru noi este o bucurie care mi-a sosit astăzi prin Poșta Română și aș vrea să o împărtășesc cu voi. Așa cum vă spuneam mai devreme, 13 octombrie 2005 a luat ființă Velmar Dreams. Ceva mai târziu, cred că la vreo 10 ani distanță, Velmar Dreams a devenit marcă înregistrată. Iar astăzi, oficial, Velmar Dreams mai are un pui cu toate călare de ceva vreme, dar oficial avem marcă înregistrată pe Romanian Adventures. După cum știți, Romanian Adventures este produsul nostru prin care promovăm exclusiv România ca și destinație turistică. Dragilor, suntem marcă înregistrată pentru că doar așa putem oferi un produs de calitate, mai ales când vorbim de România, destinație turistică. Dragilor, avem mai multe obligații în acest moment, chiar dacă aveam o obligație morală să ne facem treaba bine, de astăzi o să ne facem de 10.000 de ori mai bine, pentru că noi spunem România, destinație turistică, 10 din 10 de 10. Keep in touch!